Dai numărul 4. Salutare, oameni! Astăzi facem challenge-ul cu Blinded Haircut. Aici prietenul meu, Emanuel Sim, care s-a oferit la datorie. O să folosesc o banderolă. Am să vă arăt că nu se vede nimic prin ea. Dacă o lărgesc foarte tare, se vede puțin de tot, dar eu o să pun în două, fie treabă. Și ca să fim siguri că nu migrează de pe ochi, o să pun peste și o cagulă. Un cagula peste banderolă, ca să fie sigur că nu se vede pe sub. Da, nu contează cum arăt, contează că nu văd absolut nimic, cu mâna pe inimă. Am știi cum sunt eu, Roberto. Ca și aia din filme, de stau la zil și au un măr în cap, știi? Da. Nu chiar așa, frate. Nu că am încredere că ești țintaș bun. Să vedem automatismele astea de 10 ani de zile ce știu să facă fără ochi. Dai numărul 4. Hai să pipăim un pic. Și am început să tundem folosind numărul 4.